Bună tuturor și bine ați revenit pe canalul meu! Astăzi am pentru voi al doilea episod din seria mea pentru nunți, și anume cum să începi să-ți organizezi nunta. Aici am să cuprind pe larg lucrurile cu care ar fi bine să începeți, dar și anumite idei sau tips and tricks, ca să-i zic așa, în ceea ce privește organizarea acesteia. Deoarece nu vreau să fie foarte lung acest videoclip, haideți să începem! În episodul trecut v-am prezentat top 11 lucruri pe care să le faceți odată ce v-ați logodit. Astăzi am să vorbesc puțin despre lucrurile cu care ar trebui să începeți pentru organizarea nunții. Pentru început este foarte bine să stați jos cu logodnicul sau logodnica și să vorbiți tot felul de aspecte legate de cum v-ar plăcea să arate nunta voastră, unde v-ar plăcea să fie localizată, dacă este vorba de o nuntă mare, cu mulți invitați, o nuntă mică, cu mai puțini invitați, sau mai degrabă o nuntă în familie, doar cu rudele și prietenii voștri apropiați. Un alt aspect foarte important ar fi ce fel de nuntă ați vrea să aveți. Tradițională, modernă, glamour, etc. Ați înțeles voi la ce mă refer. Încă nici nu fixasem data anunții și deja eu aveam un folder pe calculator intitulat nuntă și tot ce înseamnă acest lucru. Am început cu fotografii, pe urmă articole, site-uri în diferite limbi. Am dat de niște site-uri tip planning sau planner, mă rog, cum vreți voi să spuneți. Acolo vă vor spune niște pași în funcție de lunile până la nunta voastră. Eu pot să spun că am preluat oarecum de pe un anumit site acei pași și mi-am notat în propriul meu planner, tocmai ca să controlez mai bine plannerul și astfel nu voi depinde foarte mult de internet. Deoarece nu tot timpul am internet la dispoziție și atunci în plannerul meu personal am tot ce înseamnă organizarea nunții și mi se pare mult mai comod și sincer m-am cam săturat de toate lucrurile astea care se întâmplă virtual și nu știu, mi se pare și foarte interesant să mă apuc să scriu acolo, să iau notițe, să trag peste anumite chestii pe care le-am făcut deja, să le decorez frumos și așa mai departe. Dar haideți să las plannerul la o parte. În cazul în care ați vrea să vedeți cam cum arată plannerul meu, spuneți-mi și eu voi filma acel videoclip cu mare drag pentru voi. Am menționat de niște site-uri, eu am dat peste mai multe site-uri, dar mi-au plăcut mai mult două. Am să las și linkul în boxa de descriere pentru voi. Este vorba despre Do You și Save the Date. Ambele au tot felul de lucruri despre organizarea nunții, au tot felul de ustensile pe care voi le puteți folosi în organizarea nunții voastre, cum ar fi lista invitaților, bugetul, aranjarea meselor, tot felul de chestii de genul și îmi place foarte mult că la buget vă dă așa o fel de listă virtuală sau orientativă, mai bine zis, ca să vedeți anumite lucruri care ar trebui să fie și pe lista voastră de cheltuieli, ca să spun așa. Dar pentru mai multe detalii vă invit să mergeți să vedeți, să verificați aceste site-uri și cu siguranță vă veți da seama cu exactitate despre ce vorbesc și cu siguranță o să vă placă. Și acum am să vă spun ceva din casă, vorba aia. Eu am colectat tot felul de fotografii și informații legate de cum mi-ar plăcea sau lucrurile care mi-ar plăcea și pe urmă m-am dus și am discutat cu logodnicul meu și am arătat pozele, i-am arătat articolele pe care le-am selectat și a fost mult mai ușor pentru noi să alegem și cum am făcut acest lucru. De exemplu, am selectat anumite fotografii care ne plac amândurora și le-am pus într-un alt folder. Și pe urmă știam unde să mergem pentru acel folder, să alegem exact ceea ce ne place nouă cel mai mult. Mi se pare că este varianta mult mai simplificată și totodată este foarte eficientă, cel puțin așa a fost pentru noi. Peste tot am văzut alegerea stilului nunții. Eu am fost foarte nedumerită deoarece nu știam exact dacă vreau un anumit stil la nunta mea.
Și m-am tot gândit, ce stil, și am tot făcut cercetări în legătură cu această temă și nu știam exact. Dar mi-a venit mie o idee, de exemplu, nu știu, aveți mai multe stiluri care vă plac, romantic sau tradițional sau boho style sau tot ce vă vine vouă în cap. Puteți să preluați anumite chestiuțe, micuțe sau mai mari, și să le combinați și împreună să formați un alt stil care să vi se potrivească vouă și caracterului vostru. Este foarte important ca nunta voastră să fie personală și să nu vă faceți griji că wow, oare o să-i placă la cutărică, oare o să-i placă și la celălalt. Nu. Deci trebuie să vă scoateți chestia asta din cap. Vouă trebuie să vă placă tot ceea ce faceți în legătură cu nunta voastră. Vouă și decât vouă. E ok să ascultați sfaturi din alte părți. E ok să ziceți ok, mulțumim, o să ne gândim, dar să o faceți după cum vă place vouă și după cum vi se potrivește vouă. Acest lucru este foarte important. Și trebuie să spun că eu cam pe principiul acesta mă învârt, să organizez nunta ca să fie așa cum ne place nouă și să reflecte personalitatea noastră. În cazul în care nu știți foarte bine cu ce să începeți, este foarte important să începeți să căutați sala. De ce spun acest lucru? Noi la început am tot căutat o fel de săli pe net și am început să mergem să vedem sălile pe care noi le-am găsit pe internet și am realizat că nu se potrivește nunții noastre. De exemplu, am văzut o sală superbă, foarte mare, cu o capacitate mult prea mare de invitați față de cum aveam noi, și a spus, proprietarul sălii a spus că îmi pare foarte rău, dar nu vă pot ajuta deoarece sala este foarte mare, nu o să arate bine și așa mai departe. Acest lucru m-a dezamăgit foarte tare, deoarece a fost o sală superbă, cred că v-am mai menționat de ea și în celălalt episod al acestei serii. Și da, din păcate a trebuit să ne schimbăm puțin strategia și atunci, oricum la orice sală sunam, ne întrebau prima dată câți invitați avem. Deci este foarte important să vă conturați alegerea sălii în jurul la câți invitați și neapărat ce fel de nuntă veți avea. Și acum, ca să fac o legătură între sală și stilul nunții, odată ce v-ați ales sala, vă poate ajuta foarte mult să determinați și stilul nunții. Că, de exemplu, dacă alegeți o sală specială pentru nunți și este foarte frumos dichisită, cu satin pe tavan, cu tot felul de candelabre superbe, cu tot felul de aranjamente drăguțe, este imposibil, adică nu că este imposibil, dar pur și simplu nu arată bine să îți impui un stil tradițional sau rustic sau așa mai departe. Pe când dacă este o sală de restaurant foarte minimal aranjată și decorată, atunci acolo puteți jongla și puteți să vă faceți absolut ce stil puteți voi și absolut la orice vă gândiți voi. Așa că eu zic să țineți cont și de acest aspect. De asemenea, un aspect foarte important este să stabiliți încă de la început bugetul, deoarece în funcție de asta vă veți putea alege și sala, deoarece odată ce mergeți să vă alegeți sala, automat ei vă vor da niște oferte care includ meniurile pe care ei le au. Meniurile, desigur, în funcție de sală, încep undeva de la 90 de lei și urcă până la un meniu all-inclusiv, care poate să fie și 500 de lei pe persoană. Eu nu aș alege fix meniul all-inclusiv, deoarece nu mă încântă deloc. Consider că este foarte mult și nu vreau nici să irosesc banii, deoarece toate mâncărurile alea nu se vor consuma. În fine, aceasta este o altă poveste. Dar este foarte important de știut că toate lucrurile se învârt în jurul bugetului. De exemplu, chiar în momentul de față îmi caut o florărie și care să-mi aducă aranjamentele și florile necesare pentru sală și am fost la o florărie care mi-a spus depinde foarte mult ce buget aveți. De exemplu, ai 1000 de lei, 2000 de lei,
noi îți putem face un pachet care să fie până în suma respectivă. Deci, totul depinde de buget. Nu uitați că acest lucru este foarte important. În anumite cazuri este important să vă hotărâți cine va plăti nunta. Desigur, pentru unele persoane nici nu se pune problema cine va plăti nunta, dar pentru anumite persoane acest lucru poate să fie un ajutor sau fie un punct care trebuie neapărat hotărât. Deoarece sunt foarte multe persoane, sunt foarte multe familii care doresc fie nașii să plătească nunta, fie părinții mirelui să plătească nunta, fie părinții mirilor să plătească nunta, fie mirii să plătească nunta, sau jumătate părinții, jumătate mirii și așa mai departe. În cazul meu, noi am ales ca eu și cu logodnicul meu să plătim toată nunta. Bineînțeles, cadourile și lucrurile care vin din partea părinților sau rudelor, persoanelor apropiate sunt foarte binevenite. Nu refuzăm pe nimeni, deoarece ne ajută foarte mult la bugetul nostru. Deci trebuie să luați și în considerare și acest lucru. O nuntă este foarte costisitoare și nu am crezut acest lucru până nu am început să organizez una și nu vine să cred. Mai bine nu te căsătorești, toate sunt foarte scumpe. În momentul în care aud că e vorba de o nuntă, automat se dublează, triplează prețurile și acest lucru este strigător la cer, deci nu vine să cred. Credeți-mă că și bucata aia de șervețel pe care voi o folosiți, pe care voi o veți folosi la nuntă, a costat în jur de 50 de bani. Și nu puteți lua decât un singur șervețel pe persoană, deoarece, Doamne ferește, e vorba de un șervețel, nu? Și trebuie să iei multe. Și gândiți-vă dacă aveți o nuntă de 120 de persoane, să zic. Trebuie cel puțin să luați 120 de șervețele, dar trebuie să luați mai multe, de 2 ori sau de 3 ori mai mult, că niciodată nu se știe când veți avea nevoie de șervețele. În fine, aceasta este o altă poveste pe care nu aș vrea să o discut la capitolul acesta. Un alt lucru pe care aș vrea să-l menționez este să vă focusați pe elementele importante ale nunții și abia apoi să vă gândiți și la celelalte. Aici mă refer, de exemplu, găsiți-vă 3 lucruri care sunt absolut necesare și care necesită cea mai mare atenție pentru voi. Nu știu, decoratul sălii, rochia, nu știu, deci vreau să mă înțelegeți la ce mă refer, nu știu exact acum, dar mă rog, ca să înțelegeți și voi ideea. Sunt foarte multe lucruri care nu necesită prea mare atenție și în felul acesta vă eliberați puțin anumite lucruri din cap și nu o să fiți atât de stresate și lucrurile o să curgă foarte ușor și se vor rezolva mult mai ușor. Nu uitați că sunt foarte multe lucruri prin intermediul cărora puteți să micșorați puțin sau să salvați bugetul nunții. Sunt foarte multe lucruri pe care aș putea să le menționez, dar nu am să discut foarte mult despre acest lucru, deoarece m-am gândit să aloc un întreg episod acestui lucru, așa că dacă doriți să vedeți, bineînțeles, nu uitați să fiți alături de mine și în săptămânile viitoare pentru a nu pierde acel videoclip. Dar am să vă spun un singur lucru, ca să vă puteți da seama ce va urma în acel episod. Puteți crea anumite lucruri de mână împreună cu domnișoarele voastre de onoare sau împreună cu prietenele voastre care sunt mai apropiate de voi. Astfel puteți organiza anumite seri în care să stați, să vorbiți, să socializați, să comunicați, să vă distrați, înțelegeți voi, dar și creând lucruri pentru nunta voastră. Astfel va fi totul foarte interesant și foarte distractiv pentru voi, dar și pentru domnișoarele voastre de onoare sau persoanele pe care voi vi le doriți alături de voi în acea seară. Dar mai multe detalii cu siguranță vor apărea în episodul următor. Știu că am mai spus acest aspect și în urmă cu câteva minute, dar vreau să pun accentul pe acest lucru și anume că
trebuie să incorporați personalitatea voastră în nuntă. Credeți-mă pe cuvânt, este foarte greu să încercați să mulțumiți 200 de persoane, să zic, deoarece fiecare persoană este diferită și este imposibil să te apuci și să satisfaci pe toată lumea. Deci este imposibil. Nu există așa ceva. Așa că trebuie să faceți toate lucrurile care vă plac vouă. Bineînțeles, nu este exclus să mai luați sfaturi de pe aici pe acolo, ca să vedeți exact dacă veți avea succes cu ideea voastră, că poate, nu știu, eu mă gândesc la ceva și când întreb în stânga, în dreapta, realizez că e o totală prostie. Bineînțeles că pot să mă deplasez în continuare cu acea idee, dar s-ar putea să o dau în bară și atunci mai bine o regândesc sau o exclud în totalitate. Și un ultim lucru pe care aș vrea să-l menționez și de asemenea este foarte important în organizarea unei nunți este faptul că nu există nicio regulă în organizarea unei nunți. Așa că puteți începe cu orice, puteți face tot ce vă doriți voi, țineți cont de anumite păreri, bineînțeles, care vă convin vouă și faceți-le astfel încât să vi se potrivească vouă cel mai bine. Și nu uita, fiecare nuntă este frumoasă în felul ei. Acesta a fost videoclipul de astăzi, sper că am reușit să vă ajut și ne revedem curând în următorul episod. V-am pupat, pa, pa!